În anul 2017, mult așteptatele noutăți bune din comerțul internațional au venit, dar nu au furnizat surprize mari. Atât exporturile cât și importurile au fost pe linii de creștere, dar de fapt tendințele au fost puțin diferite de prognozele care au fost lansate de mai multe instituții financiare, dar și de instituții de stat. Importurile au fost mai mari, rata de creștere a fost cu mult mai mare decât a exporturilor, deci practic are loc o inversare a situației și pe de altă parte au apărut niște schimbări mai aprofundate în ceea ce privește diversificarea exporturilor. Exporturile în Uniunea Europeană au crescut puțin mai rapid și au trecut peste 65%. De fapt, aici sunt niște rezultate care apar datorită promovării mai insistente a mărfurilor moldovenești de către companiile care au ca activitate de bază exporturile. Nu în ultimul rând a fost vizibil un sport din partea sectoarelor reale, din economia națională, din industrie, și industria a fost în creștere, deci cu peste 3% pentru prima oară în ultimii ani, dar și în agricultură au apărut niște rezultate care sunt stabile și sunt destul de pozitive pe parcursul la 2 ani. În altă ordine de idei, dacă vorbim anume de țările sau statele unde sunt exportate bunurile noastre, aici România rămâne un stat sau un lider foarte vizibil și creșterile sunt destul de bune. Pe de altă parte, în statele din Comunitatea Statelor Independente sunt iar din nou vizibile niște schimbări foarte firave. De fapt, exporturile în Rusia, dacă trecem de la clișeile propagandistice care erau foarte frecvent mediate în Republica Moldova, au fost mai de 9% de parcursul anului 2017. E o creștere minusculă și, în fond, creșterea destul de mică în statele din comunitate arată că există probleme grave în ceea ce privește relațiile comerciale între entitățile din Republica Moldova și companiile din aceste state. Pe de altă parte, companiile din Republica Moldova recurg la niște schimbări de optică în ceea ce privește diversificarea sau promovarea exporturilor de bunuri și servicii. Deci pentru ei acum este foarte clar, e un moment în care trebuie să se asigure că regulile din comerțul internațional vor fi de neclintit. Pe de altă parte, foarte multe întreprinderi, dacă nu mai cred în piața rusă, fac niște schimbări în procesul de producere, în ceea ce privește promovarea exporturilor, dar și în strategiile individuale de intrare pe alte piețe. Pe de altă parte, dacă vorbim de statele din Uniunea Europeană, sunt câteva state care suflă deja în spatele Rusiei. Este Italia, în primul rând, care se află nu departe, dacă vorbim anume de volumul exporturilor de Federația Rusă, iar din urmă vin destul de tare Germania, Regatul Unit și alte state europene. Companiile moldovenești se simt cu mult mai confortabil în condițiile în care există deja niște lideri moldoveni prin acoperirea unor nișe de piața internațională. Am în vedere, în primul rând, producătorii de vinuri, care au avut probleme destul de mari, anume după debarcarea de pe piața din Federația Rusă, dar care și-au reorientat destul de rapid exporturile și simt destul de confortabil chiar și unei țări care sunt în topul celor 10 state mari producătoare de vinuri. Sunt schimbări și pe alte dimensiuni, chiar cele mai vizibile și mai interesante sunt pe partea ce ține de exporturile de produse vegetale. Republica Moldova încet, deci recurge la o diversificare și la o modernizare a capacităților de producere și se manifestă chiar în unele direcții unde nu aveau sorți de izbândă în anii precedenți. Chiar la exporturile de fructe, struguri și legume.
În același timp, poziții destul de tari sunt pe partea ce ține anume de exportul de diferite echipamente, unde deja există o diversificare datorită faptului că au venit mari companii de talie regională și internațională în Republica Moldova și lucrul ăsta are loc în continuare, dar și la produsele manufacturate sau manufacturate diverse. Deci aici, într-adevăr, are loc o schimbare pe partea ce ține de industrie, care, de fapt, trebuie să aibă și continuare. Eu chiar aș lega acest proces de o revigorare a sectorului industrial, de o întărire a entităților economice care activează în parcul industriale, de o creștere a numărului de parcuri industriale și de o creștere a calității acestor parcuri. Pe de altă parte, eu cred că există o tangență sau o legătură cu cadrul general de reglementare a comerțului internațional. Totuși, numărul mare de acorduri de liber schimb semnate de către Republica Moldova, numărul mare de acorduri de evitare a dublei impozitări și de protecție a investițiilor sunt chiar un atu a Republicii Moldova în atragerea investitorilor și, pe de altă parte, sunt unele schimbări pe plan instituțional. Instituțiile care au funcții și atribuții în domeniul reglementării comerțului internațional, în atragerea investițiilor, încep să-și facă meseria mai bine. Asta se vede pe partea Serviciului Vamal, a Inspectoratului Fiscal de Stat, dar și din partea Ministerului Economiei. Dacă trecem la importuri, da, aici e o rată de creștere a importurilor mai mare a exporturilor. Ea, practic, este deci, în diapazonul pe care l-am prognozat noi de la IDIS Viitorul, dar lucrul ăsta arată și înseamnă că totuși Republica Moldova are nevoie de mai multă prudență în ceea ce privește dezvoltarea capacităților de export și de producere în economia națională. Moldova are nevoie de tehnologii, are nevoie de investitori. Moldova trebuie să-și soluționeze problemele care sunt destul de mari în ceea ce privește asigurarea cu brațe calificate de muncă, în ceea ce privește protecția investitorilor. Și aici chiar aș reveni la un exemplu mai vechi. Sunt domenii destul de interesante în comerțul internațional unde există companii mixte. Companii care au deja o experiență foarte mare, companii care asigură multe localități cu brațe de muncă și care își orientează exporturile numai pe piețe sigure și dau dovadă de calitate. Aici ar fi foarte bine ca instituțiile de stat nu numai să acorde ajutor, susținere, suport, dar să se manifeste ca un partener pentru aceste companii. De altfel, vocea lor va fi auzită în primul rând în statele unde dorim noi să intrăm cu bunurile noastre. Pe de altă parte, dacă trecem iar din nou la capacitățile de producere și la experiența pe care o pot acumula companiile moldovenești, aici iar din nou trebuie să vorbim despre transferul de experiență, de expertiză de la marile companii, de la companiile care au nume, atât piața regională și piața internațională, care s-au manifestat ca companii cu creștere substanțiale, deci a exporturilor pe diverse piețe. Și trebuie să ținem cont că ele dau tonul în competiția de piața internațională. Experiența lor, expertiza lor este binevenită în Republica Moldova și ea trebuie să fie atrasă. Și, nu în ultimul rând, tehnologiile. Avem nevoie de bunuri și servicii calitative, servicii care să furnizeze, în primul rând, o ofertă stabilă pe diverse piețe și servicii și bunuri care să fie cunoscute măcar la plan regional. Deoarece cererea pentru aceste produse, ea se creează într-un timp destul de lung și ea costă foarte mult. Și, nu în ultimul rând, dacă vorbim anume de promovarea comerțului internațional, la gama de măsuri care sunt deja în arsenalul instituțiilor de stat, trebuie să apară altele. În primul rând, altele care să asigure previzibilitate
în comerțul internațional care să asigure continuitate și rezultativitate. Pe de altă parte, companiile moldovenești au nevoie de susținere ca aerul pentru a-și promova produsele, pentru a fi protejate, că de altfel vor nimeri cândva, iar din nou în situația anilor 2005-2007 sau după 2013 încoace. Și nu în ultimul rând, instituțiile trebuie până la urmă să-și asume rolul de garant pentru aceste companii atunci când intră în relațiile destul de rapide care decurg în comerțul internațional. Ele trebuie să asigure, în primul rând, protecție, în al doilea rând, trebuie să asigure un suport sigur în acapararea unor noi nișe pe piețele internaționale și, nu în ultimul rând, să lucreze foarte mult asupra capitalului uman, care este atras în companiile specializate în comerțul internațional. Pe de altă parte, trebuie să ne gândim și la balanța sau la deficitul balanței comerciale. Totodată și în opinia mea este foarte important, în primul rând, să recucerim piața internă și după asta să intrăm mai masiv, mai direcționat și mai rapid și mai constant pe piețele internaționale de mărfuri.